Haide, bă, l-a luat poliția! Dar și pe bucate. Mamă, coaie! Hai de pula! Cel mai nebun vlog, bă, partea a doua, și-a spart janta! Nu scapă! Care-s, mă? Bă, Doriane, suntem 100 aici, bă. Bă, dai bine, mă, uite cât suntem. Bine, v-am găsit la un nou vlog, suntem aici tot cu aceeași formație. Uite și pe aia doi întârziații. Astăzi ne dăm prin oraș, freeride, că nu avem altceva de făcut. Hai să trecem la treabă. Schema, să cazi acolo. Rușesc. Stai așa. Da, la viteză. Hai. Mi-am găsit de... Tu e Sebi. Nu. A zis să te dai, băule. Bă, dă-te. Da. Hai, am trecut. Dă-te, Gabi, așa încet te dai. Uai, mamă, cât suntem. Ares, nu! Du-te, bă, că este pe pam, trebuie, e periculos. Da. Da, mă, că mai dau o dată pe pam, trec. Mamă, că mirau de la jelibonurile alea, le dracu. Da, te vor oamenii, bă, Andrei. Fază. Mamă, și că suntem la Formula 1 aici. Hai că vin și ăștia rest.
Bullseye hit it the most, there's no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, bring a better, because I'm bigger, better. Solo, single, selling several shows at Ah, every ce înseamnă single să second. dau eu? Da, mă, trebuie să pun. Ești nebun, dar ce sare, bă, Paulică? Știe, mă. Aproape ca noi, dă. De 12.000 sare este papă. Sare, ba, nu știu, frică, nu ar fi să iei. Ăsta are pretenții de la Rock Rider ST. O să dea drog pe vă copii, serios. Cine, mă? Frate, să nu Păi eu la... Ce fain e. Uite, bă, că mă dădea. Măga mi-aș... Fix acolo, mă. Vrei să dai? Poate dau. Da, dați-le aici pe și... Băi, cu ce biță? Dai, că ai fi. Dai? De jos? Alex. Dacă sar, mă pui pe vlog. Da. Păi da, pe toți vă pun pe vlog care săriți. Îl dau pe ăsta. Bă, tu ești handicapat. Ce? Cum sar tu de acolo? O să dai kicks. O să ți se dai... Prima mea dată că îmi dau. L-am dat, l-am dat. Hai, Dori. De unde e din Albești? Bine, bă. Dar mai măsura de două. Măsurați cu ruleta, mă. Nu lungime. Trec. Păi da. 1,70. Uite, bă. Luați-o. Dar sper că nu scrieți acolo. Drop 1,70 vă pup. Îl cele mai cornic chestii pe care poți să le zici. Hai, bă, care mai jos, da, bă, Dori. Dacă-l dau. Dori, mai filmat. Da. Care dă dropul de acolo? Că eu îl dau acum. Bunica mea, vrei să vezi? Da, te face bunica ta fraiere, tu stai acolo și Bă, Dori, plângi. ăla de acolo. A, nu mă, l-am dat deja de la, m-am plictisit de acolo în capăt. De merge în jos, se arunce. Nu mă, ăla de acolo. În fine, o să arăt eu, o să-l dau acum. Da, bagă! Claxonează! Hai să le arăt, uite mă, oamenii din tren. Tu poți să cu chiatră. Bă, ia unde vagonul de bicicletare, n-are. Nu este. Ce mă, că de nu mă enervez, îmi bag bicicleta în trenuri de-astea. Da, ai voie. Nu, dacă e vagon de la special. Bă, ăsta mă întreabă dacă am IT Capra, vere. Cine? Hai de capul tău. Bă, atât a fost, bă, rampa aia de o dați voi de acolo. Da, mă, Atâta 80 are? da, mă. Bă, păi am dat bani 8 cât zimne, mă. Ia. Suntem ca handicapații. Încă o jantă ruptă pentru vlog. Bă, și-a rupt janta, partea a doua. Pe aici ați scapa aer prostală. Prostalăule. Băi, voi știți că și la Constanța au mai fost trei copii care și-au rupt janta ieri? Da, păi dacă dă numai crota de spate în toate bordurile mie, mă mir. Tu te mă ăsta, nici de te arunci de pe acoperișul de la casă. În genunchi! Bă, ai track session cu Te aia. rog! Ai track session. Ce să te pui mă în genunchi, mă, nu te ruga la asta, mă, ce? Bă, cu aia, că dau mai tare suspensie. Tu taci, mă, boscheta. Bă, Flavier. Ce Flavier, bă. Ăsta-i Ți-am zis! bostănilă porumbilă. Eu sus mărândesc. Ești futărescu, lăbărescu. Ăsta au zis că vrea pus, că iese.
N-ai prost. Tăceți, mă, din gură. Ce, mă? Micății la Dă-te, mă, dracu de Dă-te, mă, încolo de sclav. Eu cu hartei nu, mă. Merg, mă, cu ăla, mă. O dai, mă. Capul meu, n-am niciodată încredere în cockrider-uri, mă. Da, Ce? păi nu, ca să nu nicio pe aia, că le luăm dacă e. Mamă, să-mi dau drop de aici. Bă! Dau drop de aici. Îl dau măcar. Nu, că am verificat. Era o sticlă, dar am dat-o jos. Hai să o dăm. Acolo unde e adâncitura, acolo dau. Încolo? Hai, mă, că nu-ți le toți ați zis, mă. Păi aia și eu mă gândeam încolo, dar uite încolo. Uite încolo, așa, știi? Asta se urcă, mă, înăuntru. Mă, ăștia au deschis vagonul, mă. Dă, dracu, mă, închide-l, bă, dă-l. Uai, ce picior de pedal am dat! Uai de capul meu! Ce faceți, vere? Faceți tire launching, bă? S-o simți drop-ul pentru prima oară? Mai dau o dată, mă, frate, da. Bă, Terpe, filmează din third person. Ca lumea, bă. Dai să ia jos! Dar numai cu dropul în chestia, mă. Ca să-i pice rota dincolo și abia nu mai avea. Rămânea fără bike. Nu mă că poți, dai, ai curte la serviciu. Ce? Stai așa. Nu o să aibă stabilitate deloc. Du-te, mă, de aici. Când dai la pedale, o să facă bicicleta. Bă, nu te ține de rame să te dai cu cealaltă. Dacă țin eu. Murdărești. Ce? Șaua. Da, Era bravo. și greu să-ți dai seama. Mamă, bă, da, ce idee bună, mă. Șaua Da-te până la așa. maxim. Da, mă, da. Uite-ai până aici, așa. Atâta. Stai, dă-te din cadru. Hai da! Dar și pe bucai. Mamă, coaie. Am făcut rota. Hai, că ajunge. Cum ai făcut, bă? Lasă că măcar l-am prins pe cadru. Băi, nu mă pot sta, bă. Uai, ce m-a făcut pe mâini de la zgrunțurile alea. De la zgrunțurile astea de la pedale, mă. Uai, mamă, ce mă doare fix la rană, mă. Numai la rând mă lovesc. Am uitat să-l filmez pe Dorian când a dat jump-ul. Dar nu mai fac greșeala asta. Hai, bă, îl mai dea o dată? Normal, dădeți-mă și voi. Te filmezi. Te filmez, eu mă chiar filmez. Iai de capul meu! A dat cu discul, cu roata, cu furca în căcatul ăsta. Bă, pe ăsta am uitat să-l filmez, să mor eu. Cel mai nebun vlog, bă, partea a doua, și-a spart janta. Dar numai pe partea acolo. Nu scapă, ai noroc. Bă, trebuie să-i faci dentul ăla, ia un patent ceva și îndoaie înapoi. Alea mea i-am dat în halul ăla. Poate, nu știu, mă. Stai așa. Dai un ciocan, mă, și să-mi dai. Dă-te un pic, lasă. Dai un ciocan. Ai de capul meu și de zilele mele. Uai, mamă, bă, e și îndoită. Vino cu asta, la mine. Trecut Asta picat. cântă, vere. E harpă asta.
Apoi lasă cam una de rezervă, mă. Să sperăm că merge. Cât, mă? 5 milioane. Haide, eu banii ăia într-o vară, mă. Îți pui picioarele pe OnlyFans. Uitați, fraților, ce înseamnă să vă... la Faultin. Exact, aici la... Hai de capul meu. No, ține bă și filmează. Hai de capul meu, bă, dar asta e coșmarul ăsta, nu se dai. Ding, dong, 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 ding. Nu. Cum Dumnezeu ba cu Ian Ciocanu și s-o strâmba la un drop de 1 metru, bă, nu înțeleg. Exact. Da. Ce murdare Bine, pe atunci aici. da dropuri mai mari și... Noi să umflăm să vedem dacă scapă aia. Uite ce fain. Frumusețile astea. Doica! Unde se alea? Dai seama de efect de alt. Lasă, lasă. Dă-i acum. Pe asta nu intră. Păi de capul. Căcat. Aduceți un bliț aici, unul. De ce? Dar nu acum, mă. Da-te o să fac un snap. Bravo. Fă snap acolo. Dă-i acum. Ține apăsat acolo. Intră? Da. Da, Mamă, ce-i bagă? Să dăm la pompe de nea, dracu. S-o rup valva. Să mor tu. Da. Și Patrick, filmează. s-o rupt, ești prost. Vedeți, mă. Ăla-i mă, dă-i. Eu. Bagă patentul. Ține-te-l. Stai. Hai, mă, că iese. Tublisul. Banda adezivă. Ai, Ăla e din. casa acum cu ea. Aoleu. În brațe. Mă. N-am putut să... Trage așa. Ăla-i, dă-i. E Stai bun, așa. dă-i. Da să las ventilul jos. S-o lichi cauciucul de el. Hai, Ăla-i, mă, ăla, hai, mă. Gata, mă. Gata, mă. Scoate deja. Stai așa. Acum, Acum ai ăla-i, mă. Ăla-i, mă, gata, Hai să ștergem mă. cauciucul. Dă-i cu fă. Eu 3 bat. La kilele tale nu trebuie trăi mult. Mai ales că sări. Dai. E bine. Arată bine. Arată bine. Hai că e bine, gata. Ajunge. În debiță. Țin debiță.